Jaf simulat la o sală de jocuri de noroc, o angajată a sunat la poliție să reclame că un bărbat a furat 10.000 de lei după ce a pătruns în punctul de lucru. Polițiștii au sosit imediat la fața locului, însă au constatat că realitatea era alta. Angajata ar fi fost cea care a pus la cale furtul împreună cu alți trei indivizi. Deschide poliția! Da, mai repede, că o spargem! Polițiștii au descins la 4 locații din capitală și județele Călăraș și Buzău în urma unui dosar penal sub acuzații de delapidare. Vizate sunt 4 persoane care au pus la cale un jaf la o agenție de jocuri de noroc. Totul a început după ce angajata sălii a sunat la poliție și a reclamat faptul că un bărbat mascat și violent a furat 4.700 de lei, adică tot profitul pe o zi. Polițiștii sosiți la fața locului n-au confirmat cele spuse de femeie. În schimb, aceștia au stabilit că angajata a complotat cu alte 3 persoane pentru a sustrage banii. În imaginile surprinse de camera de supraveghere se vede cum angajata pune la vedere suma de bani care ar fi trebuit să se afle în spațiul de depozitare special, moment în care intră în scenă hoțul. Ca să evite suspiciunile de furt cu premeditare, acesta a folosit un spray lacrimogen către angajată. Din cercetări s-a stabilit că suma a fost împărțită de către cei 4 indivizi, care au fost și conduși la audieri și reținuți pentru 24 de ore. Cercetările continuă sub infracțiunea de delapidare sub coordonarea parchetului de pe lângă judecătoria sectorului 3.